Bună ziua, dragilor, și așa să fie, iată, ne de două împreună la clasa întâia cu Mario. Mario, trebuie să scrieți Mario. Mario este artistul pe care pot să spun, cel care... Uite, avem o problemă, Mario. Da. În trei cutii sunt 70 de ciocolată. Deci, în trei cutii, uite, eu îi fac așa, una, două, trei cutii. Sunt în total 75 de ciocolate. 75 ciocolate. Câte ciocolate sunt în fiecare cutie? Dacă în prime două cutii, sunt la un loc 45 de ciocolate. Deci în astea două, 45 ciocolate. Iar în ultimele două, sunt la un loc 50 de ciocolate. Mai frate, asta îmi place tare. Deci, astea la alte două, astea la alte două, sunt aici, astea două, 50 de ciocolate. Câte sunt în fiecare? Cred că asta e întrebarea, nu? Da. Câte ciocolate câte sunt în fiecare cutie? Câte sunt în fiecare cutie? Hai să facem un pic. Prima 23. Prima întâmplare? Eu am unit. În prima 23. Una aici 23. Aici câte? În a doua 22. 22, că te-ai dus până la 45, da? 22. Și ultima, 30. 30. Bă, a trebuit... 75. Există 75? 45 cu 3, 75. Bun. Dar pe bucăți. 23 și cu 22 fac 45? Da. Fac 45. Dar 22 și cu 30 fac 50? Deci până aici 24. 24. Și în a doua 20. 24 și aici se spun 20, da? Da. Și cât face 24 și cu 20 fac 45?45 și cu 50 o fac 95.
am făcut 95 până 75. Când încere, încere. Câte ani în toată anul? Da. Da? Deci, da. Fii atenți, eu merg în mână toată, să nu fac nimic fără ce spui. Numai ce spui tu fac. Da. Deci tu atunci, pe 45 de aici și cu cât? Cu 50 de sus. Când ai văzut tu încercând tu să nimerești, așa nu mergi treaba, nu? Nu. Băi, hai să găsim prietenilor care ai încercat prin ghicite și nu mers. Și acum... Dar te rog prin ghicite. Dar cum, ne? Deci să-l punem așa, punem așa, punem aici și stricăm acolo. Am crede că nu pune 50 la două ultimele două. Păi da, trebuie să ținem cont și de autorul. Dacă nu era, făceam. Păi dar el spune, băi băieți, în primele două 45 și în următoarele două, ultimele două 50. Și atunci tu ce faci? Adun pe 45 și cu 50 și ai făcut 45 plus 50. Și de fapt este, este prima plus a doua, da? Da. Prima plus a doua. Și acum plus din nou în 50 iarăși a doua și plus a treia. Păi fii atent, fii atent ce tare ești. Deci aici este prima și cu a doua. Unu și cu doua. Hai să zic așa, prima și cu a doua. Asta e prima cu doua. Asta e a doua. Și asta e a treia. Da. Iar aici se află a doua și a treia. În total, ele ne dau cutiile astea adunate, care înseamnă ce? Înseamnă... 75. Cât? 75. Cum? 45 și 50? 95. 95. Dar e mai mult decât 75. Dar de ce e mai mult decât 75? Pentru că trebuie să facem 95 minus 75. Faceți căderea. De acord. Deci 95 acum minus 75 face cât? Gata. 20. 20. Fii, știi că mai 20. Dar de ce-s mai multe? De ce-s mai multe? De că nu trebuie să fie 0. Nu, nu. De ce, de ce au apărut 20 în plus față de... Era un număr aici, un număr aici, un număr aici. Și când ne-am adunat pe primele două, bă, ce fel de chestie este asta? Este așa. Prima cutie plus a doua cutie o făcut cât împreună? Uite. 45. Dar acum, ce a doua cutie, eu mai iau o dată pe a doua cutie. Parcă ar mai fi încă o dată asta. Încă o dată. Și a treia, nu? Și fac împreună astea cât fac acum. Adică prima cu ultima? Prima cu a doua, cu 45. Și acum, tot a, asta că a fost luat o dată, nu? A fost luat o dată. A, păi, cele două, una este 23 și una 22. În care? În astea două? Astea? Da. De ce că sunt 23 și 22? Pentru că ele fac 45, da? Da. Se putea și 25 și 20. 25? Hai să punem aici. 25 și 20. Se poate așa, da? Da. Acum, în a doua și a treia, să nu mai cum asta, în a doua și a treia, încă o dată, fac în astea împreună 50. Adică cât să fie în asta? 30! 30! Ia să văd, că am emoții mari. Astea dacă adunate fac acum toate astea dacă... Corect! E corect? Da! Fac 75? Da! 20 cu 25, 45 cu 30, 75. Extraordinar! Extraordinar! Nu mi-a dat 20. 20 ăsta e exact cutie de la mijloc. Pentru că cutia asta a fost luată de două ori. Odată a fost luată așa, da. Și a luat așa, deci e de două ori. Deci cutia 2 e de două ori. De ce a făcut mai mult 95-ul? Și tu ai făcut bine, că din 95 scăzând pe 75 cât erau. Da. A făcut 20, asta e 20 exact
din cutia a doua, pentru că cutia a doua a fost luată de două ori. Da. Bă, ce mai rog eu? Mai gândim o dată la ea? Da. Care a fost șmecherea autorului? A fost că, în prima a spus că în cea din mijloc o adunăm de două ori. O adunăm și cu prima și cu a doua. Da? Prima și cu... Ultima, cu a treia. Și cu prima și cu a treia. Deci asta a luat-o de două ori. Șmecherul a încărcat-o. Sigur că față de 75 o mai pus de 20, 95. De aceea ai scăzut de 95 pe 75 și-o dat 20 și-o dat chiar asta din mijloc. Tu ai putea să faci o altă problemă în care s-o adun pe a treia de două ori. Da. Cum? În prima aș pune 10. Așa. Și în doua aș pune 20. Și în a treia? Și în a treia aș pune 30. Nu. Uite, 30. Bun. Hai să facem același numere. El a zis prima și a doua. Apoi a doua și a treia. Gata. Zic cum. Prima și cu a doua și a doua cu prima. Prima și cu a doua. Și încă o dată, a doua și cu prima. A doua și cu prima, sunt tot mai două, tot trei. A doua și cu prima și cu ultima. Deci, încă o dată. Numărul total este atât, spune. Da. Dar luăm pe prima cu a doua și pe prima cu a treia. Prima să fie de două ori în joc. Noi trebuie să punem o problemă acum noi. Noi doi. Nu ne aude nimeni. Da, da. Cine? Camera. Deci acum ai vrea să compunem noi o problemă nouă. Deci, în trei cutii sunt tot așa, 75 de ciocolate. În prima, uite, noi știm, mă, în prima, prima plus a treia, că știi asta, se cheamă trei, nu știi? Da. În prima așa, trei egal cu 25 cu 30 face 55. Iar în prima și a doua, prima plus a doua, este egal cu 55. 25 cu 45. 45. Câte sunt în fiecare? Eu nu știu. Eu nu știu cu 25, 20, 30, cum am fixat la numerele. Noi îi spune așa, băi băieți, ștergem acum, nu au văzut. Uite așa. În trei cutii sunt în total, în cele trei cutii sunt în total de trei. În 75, doamne, 75. În prima și a treia sunt 55. Da. În prima și a doua sunt 45. Câte bomboane sunt în fiecare? Foarte de ciocolată. Cum faci? Cum trebuie să rezolvi? L-aș pune pe... pe 21 în prima, 23 în prima. Păi la așa, 23 în prima. Și în a doua, 20. 20. Suma lor între prima și a doua fac 45? Nu. 43 a scris. Nu e 5. 45. 45. Da, să vă zic, da. 25 plus 20. Că tu ții minte de cealaltă femeie. Băi, nu știi șmecher. Știi cum trebuie să fac ei? Să le adune pe ăsta două. Uite, iată de aici. Da. Le adună pe 45 cu 40 cu 55. Ei care s-au putut de rezolvat. Cum ai făcut tu? 100. Deci, 45 plus 55 egal cu 100. Zboi, mă depășesc cu 1 față de 75, cât am dat mai. Și acum ce facem? Din suta asta scade pe 75. Din suta scade pe 75. Și îi dă cât? 35. Ne-am fi atât de curat. 25. Dar de unde vine asta cu 25? De la prima, că prima e luată de două ori. E luată și cu în comparație cu a treia și cu a doua. Și de aceea pune 25, dincolo punem 20, că vine diferența, și dincolo rămâne 30. Da. Deci, pe aceea șmecheria.
El dacă e șmeche și o înțelege bine, înseamnă că adună Biserica Domnului, cum le-a adunat în 45-50. Și vede cine se repetă din două ori, vede diferența și aceea reprezintă cel care se repetă din două ori. Tot secretul, știuți, cine se repetă din două ori. Acum spune-o. Okay. Nu te uiți tu, da? Nu te uiți. Puteți să scrieți că eu închidem. Nu, mai închide-o trebuie. Între cutii sunt în total, 39 ciocolată. În prima și a doua, în prima plus a doua, sunt 25. Iar în a doua și a treia, a doua plus a treia, egal cu 24 ciocolate. Câte ciocolate sunt în fiecare? Poți să mă uit? Da, uite-te. Vreau, știi cine se revede, doamne. Doi. Ce doi? Doi. Deci a doua este cea care se repetă, da? Da. Ai văzut-o cum se repetă. Și atunci ce faci? 25 cu 24. Așa. Dă 49. Da. 49 minus 39. Dă 19. 29. Deci, încă o dată. 25 plus 24 este egal cu 49. Apoi, din 49 ai scăzut pe 39, cât faci? Pe 49 minus 39, 9, 10. 10. Cine? 10 ciocolate cine le are? Cea din Mirjoc. Adică a doua, da? Da. Că se repete. Deci acum ești sigur. 10 ciocolate are a doua. Prima cât are? Că prima și a doua făcea 25. Are 15. Sigur că da. 15 ciocolate are prima. Și a treia cât are? Și a treia, da? Are 14. Bă, dar tu... Da, bă, de uitat. Ați niște ioară, mă. Nu te mai uiți tu. Uite, spun așa. Așa. În trei cutii, în trei cutii, sunt 23 ciocolate. 23. În prima plus a doua egal cu 13 ciocolate. În prima plus a treia este egal cu 16. Sigur. Câte ciocolate sunt în fiecare? Pot? Așteptați. Da, nu, judecă ca să... Ca să spune... Nu răspunsul, nu deodată, nu deodată niciun. Nu, mă, pentru că trebuie să află și prietenii noștri, mă. Dar spune, invitatul. Zi-mă, dar ce mă zi. Ok, așteptați, calculez. Calculează, mă. Să nu dai rezultatul, știi că plec în... Da, da. Cât? Păi, păi 3 e 6, 2 e 3, și 1 e 10. 1 e 10. Da. 2... Păi dacă... Hai să vedem cum ai gândit. Păi 10. Păi 10. Nu. Mai degrab să gândim cu voce. Hai să vedem cum ai gândit. Hai să vedem. Unul se repetă de două ori. Unul
se repete de două ori. Foarte bine. Și atunci și adună. Adună pe 13 cu 16. Hai, hai. 13 cu 16, 29. 29. Din 29 scădem pe 23. Și egal cu? Egal cu... 6. Cine conține 6? 1. 10. Păi vezi? Deci prima cutie are 6. A doua cutie câte are? Are 7. 7. Și a treia cutie? 6 cu 7. Păi deci stii chineșa. Și prima și cu a treia fac 16. Da. Și prima are 6. A, 10. 10? Păi de ce să-ți bagi capul în importanță? Deci a treia are 10. 10. Da. Cum crezi că am compus eu problema? Hai să văd dacă te-ai prins. Cum crezi că am compus problema? Nu știu. Am gândit, dar asta e chestia, să spui șmecheria. Eu am luat 3 numere, uite așa, 6, 7 și 10. Am adunat în primul din două, 13. Am adunat în prima cu al treia, 16. Și gata, și găsește tot problema. Tu, care ești rezolvitorul, nu știi șmecheria mea. Da? Deci eu îmi iau eu numerele și tot nu zic, prima cu cine azi? Cu a doua. Prima cu a treia. Le-am adunat. Și fac gata. Și tu trebuie să gândești. Dar profesorul mai dețină. Mai dau una? Bine. În trei cutii. Da. S-a uitat așa ca șoricelul și au văzut niște numere acolo, dar nu știu ce spune acolo. Între cutii sunt 38 ciocolate. Cred că scris sunt 37. În prima și a treia sunt 21 ciocolate. În a treia și a doua sunt 28 ciocolate. Câte sunt în fiecare? În a treia și a doua. Sunt 28 ciocolate. Câte sunt în fiecare? Nu dai deodată lucrul, că poți să greșești. Ai văzut că și greșești la lucrurile. Gata. 1 este 3. Pentru că am făcut 21 plus 29, 49. 21 plus 29. Din 49 scădem pe cât am zis că sunt în total? 38. Și face cât? 19. 11. Cine are? Cine are 11? 11 este 3. 11 are a treia, da? Gata. Așa. 1 este 10. Da. Cât era 3? Păi tu ai spus. 11. Așa. Era 11. Deci, și 2. 2 era 11. 17. Pentru că e ușor. Era 11 și 17. Deci 11, 17 și cât mi-ai spus tu? 17. Și 10, parcă zici, nu? Da, și 10. 10. Deci 11, 10 și 17. Păi s-au fost numere care au trecut. 11, 10 și... Eu am văzut. 11, 17. A
Acum ești în stare să compui și tu probleme de acestea? Asta e întrebarea. Nu, nu ești în stare încă. Păi eu trebuie să aduc în starea asta de bine, să înțelegi bine mecanismul. Deci, practic, îți iei trei numere. Mi-am luat 3 în colț. Ce numere mi-am luat eu? 11, 17 și 10. Și n-am luat făcut-o. 38. Da. De-aia am dat 38 de ceva. Da? Am apăsat de 3 numere. Deci iei 3 numere tu la întâmplare. Care vrei tu? Ok. Și vorbă. Zici, prima și cu... Da. Prima și cu a doua fac atâția. Da. 28. Urmă, tot prima și cu a treia. Fac cât fac? Și... Da. Dai răspunsul, îi dai răspunsurile astea. Poți? Deci, deci, răspunsurile, jocul tău de poliție ăsta. Da. Nu știu ei ce faci. Da. Deci pentru acasă compui două probleme pe modelul ăsta. Deci de compus două probleme după șmecheria asta care am învățat-o astăzi. Da? Și dacă pe mine mă pui în încurcătură și nu știu să o fac, ești foarte tare. Adică să fiu... Da, cu trecere, că acolo mă încurcă foarte tare. Cu trecere peste sute, pe acolo, acolo eu mai... Da. Da. Știi, n-am să recunosc asta, că peste, la trecerea peste ordine mă mai încurc. N-am să recunosc asta, dar tu mai descoperi că am eu slăbiciune aici, deci o să mă ataci foarte tare. Da. Bun. Deci, faci două probleme cu modelul ăsta, după ce mi-ai venit cu culegerea aceea. Ok. Da? Două probleme. Și... A, stau, știi? Două probleme, da? Știi? Da. Da. Urmări, mama, trebuie cu cum compui, ce faci, povestea ta. Și mai faci și următoarea scădere. Vreau scăderea asta. Nu ușor. Da. Din 5.000 minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus puncte, puncte, până la minus 100. Deci din 5.000 se scasă. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, până la minus 100. La 1 la 100 de 5.000. 5.000. 5.100, da. 5.100. Din 5.100 să scădem minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus, minus 101. Tu o faci pe bucățele, e treaba ta cum o faci. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu 10! Minus 1, 10, minus 2, minus 13, minus 40, minus 50. Minus 80. Ai treabă de făcut. Deci tot weekendul ăsta faci scăderea asta. Okay. Deci nu te mai duci la, la schi, nu mai duci la sani, nu mai duci la... Tot weekendul sunt liber. De ce ești liber, băcai, te fac asta? Ba nu e liber. Ba nu e liber. Voi nu fac școală și am doar temă. Luni nu faci școală? Nu, ba da. Azi nu. Păi băi, dar dacă ai, nu luni nu vezi, te întâlnești cu profesorul ăsta? Ba da. Și nu ai de făcut asta, pentru că se nu-ți durează, tot, tot weekendul durează. Deci, problema care ți-am dat-o eu, asta durează de cum ești acum și ai ajuns acasă, da? Te-a pus de făcut scăderea asta și până luni la ora 2, da? La ora 4, trebuie să-ți faci scăderea să continui. Abia la termen atunci. Ok. Da? Pe finalul, pe finalul. La revedere! Să nu uitați like, share, să abonați la Prof Online. La revedere! L-ați văzut că avea vocea stânsă. Să nu uitați să spuneți la naș. Și la verișoare, pa! Pa, pa, bun, la revedere!